de la început, pentru că m-a convins ideea proiectului aceea de a genera grupuri de parteneri din partea școlii și din partea artei sau culturii, care să lucreze împreună pe un concept educativ pentru elevii din școală. Proiectul Partener Educativ, inițiat de Asociația Metru Cub și finanțat de Arcub, reprezintă o platformă de schimb de experiență între profesori, artiști, organizații non-guvernamentale și școli în beneficiul copiilor. Partener Educativ este, din punctul meu de vedere, primul laborator de proiecte care pune împreună școala și cultura. Un proiect extrem de necesar și un proiect în același timp care a dezvăluit cât de complexă este problematica acestei relații dintre școală și organizațiile culturale. Am găsit în acest proiect mic, ca dimensiune, timp, finanțare, dar foarte puternic ca impact, câteva din obiectivele care există acum pe plan european legate de dezvoltarea publicului și mai ales de dezvoltarea publicului de vârste fragede, copii, școlile primare sau liceeni. Asociația DADC a elaborat împreună cu Școala Gimnazială numărul 5, în cadrul proiectului Partener Educativ, un proiect cultural numit Pas cu Pas prin București. A fost pentru noi o ocazie de a gândi, de a concepe un proiect cultural pentru o clasă de copii sau mai multe pe întreg parcursul anului școlar. Este un exercițiu nu neapărat nou pentru noi ca organizație, dar în care ne-am simțit foarte liber să punem exact lucrurile în care credem cel mai mult și anume să apropiem pe copii de patrimoniu, mai ales de patrimoniul construit, prin diversele metode pe care le-am experimentat de-a lungul celor 5 ani de existență. Proiectul la care lucrez se numește Experiment Pilot pentru introducerea unui opțional de dans în școlile de stat din România și e un proiect pe care l-am dezvoltat în parteneriat cu Școala Silvestru. Mi se pare foarte interesant și important să subliniez faptul că acest proiect a fost foarte benefic pentru școala noastră. Copiii simt nevoia să iasă un pic mai mult, să iasă un pic mai mult din cadrul ăsta rigid al băncilor al școlii, simt nevoia să fie mai activ, să fie mai lăsat să se exprime în diverse forme. Am lucrat în acest proiect, în proiectul Partener Educativ al Asociației Metru Cub. Am lucrat împreună cu Școala Ferdinand. Proiectul nostru este de fapt un proiect pilot pentru ceea ce ne dorim a fi în viitor un centru comunitar în cadrul Școlii Ferdinand. Și proiectul, de fapt, ne-a oferit șansa de a lucra la bazele acestui proiect. Proiectul Partener Educativ este, cred, o premieră, în sensul că este primul care propune un format în care artiști lucrează în tandem cu profesori din școală, însoțiți de, să zicem, sfaturile unui profesionist pentru a structura un proiect adaptat contextului școlii respective. E foarte important să se realizeze o serie de ateliere creative, de jocuri și improvizație, de scris, de creat povești la care să participe atât elevi cât și profesori, pentru că se creează într-un fel un spațiu în care se pot împărtăși niște practici de lucru și în care profesorii pot prelua diverse tipuri de exerciții, diverse formate de exerciții și le pot adapta în metodologia lor de predare. Rolul nostru ca artiști în școală nu este de a veni la un moment dat cu un moment de entertainment, cu ceva distractiv, sau să venim, nu știu, ca o chestie izolată și inedită. Cred cumva că capacitatea asta a teatrului de a relaxa puțin învățarea e foarte importantă și cred foarte mult că prin tipuri de jocuri și prin tipuri de elaborare creativă a unor povești, copiii pot deveni mult mai liberi în exprimare
și pot învăța fără constrângeri foarte clare care să le limiteze cumva puterea imaginației. În acest proiect noi avem un parteneriat cu Liceul Cervantes, prin profesoara de arte vizuale Mihaela Petre și mai nou prin profesoara de muzică Georgiana Niță. Am gândit aceste ateliere ca un prilej de a familiariza copiii cu principiile lucrului Teatru Lucru Umbre, având ca mijloc de expresie miturile grecești. Lucrăm cu clasa 6A B de la Liceul Cervantes pentru a realiza și a duce la bun sfârșit ceea ce le cerem noi și ce dorim să implicăm. Trebuie să lucreze foarte bine în echipă, să se coordoneze, să învețe să fie mai buni colegi, lucru care cred că o să-i ajute și mai departe. Mi se pare foarte important ca acest proiect să continue. A fost doar o fază incipientă în care am reușit cât de cât să ne cunoaștem și am reușit cât de cât să înțelegem de ce avem nevoie. Cred că avem nevoie de colaborare, atât între organizațiile culturale, cât și între școală și artiști. Cred că din acest parteneriat pot ieși numai lucruri bune pentru copii, dar și pentru organizațiile implicate, cu o condiție: ca aceste proiecte realizate în colaborare să fie bine gândite, să fie pe cât posibil pe termen lung și să aibă în centru nevoile copiilor. Sperăm ca proiectele care au fost gândite să reușească să-și găsească fondurile necesare pentru a se realiza pe durata unui an școlar și sperăm ca următoarele ediții să fie mai bune, mai de durată, mai generoase și pe cât posibil la nivel național și, de ce nu, internațional.